Bun venit pe Tarot de Lovers la etalarea pentru ascendent, lună, soare în Rac. Să vedem ce avem aici pentru voi. Care sunt energiile voastre pentru carieră, finanțe, relații? Ok. Începem etalarea cu asul de spade. Diavolul și 5 de spade. Aici trebuie să acționezi sub îndrumarea altcuiva. Avem 4 de bâte, avem cavalerul de monede și îndrăgostiții. Vreau să clarific diavolul cu 5 de spade. Nu se văd cărțile. Mai un pic. 3 de spade, regele de monede. Am senzația că te simți vinovat sau ai regrete pentru ceva. Și asta înseamnă că adversarii tăi, inamicii tăi te pot domina pentru că nu ești atent la gândurile tale. Va trebui să atragi tot ce este pozitiv și nu ceea ce emoțional îți schimbi imediat situația. Aici este despre tine. Nu este altcineva care îți provoacă acest lucru. Sunt gândurile tale pentru că asta îți spune aici. Tu ești persoana care de fapt îți aduci bunăstarea, nimeni altcineva. Succesul tău este prin muncă grea, nu este prin noroc. Aici te vei bucura de o relație amoroasă. Aici sunt gândurile tale negre sau ceva care ai avut impresia că va trebui să fie așa cum gândești tu. Ți se dă ceea ce gândești. Să clarificăm aici și 3-ul acela de spade. Dezamăgirea pe care o ai este de fapt la locul de muncă, nu este într-o relație. 7 de bâte, Hierofantul. Ce îți spune? Îți spune de fapt să te aperi pentru că ești recunoscut, ai o experiență și Hierofantul îți spune să schimbi comunitatea respectivă. Zece de cupe. Dragostea familiei, cei din familie te vor ajuta. Dacă eventual tu vrei să schimbi jobul în această perioadă, ești binevenit să o faci. Pentru că de fapt pleci din ceva toxic. Dacă vrei într-adevăr să stai în fața celor care te domină, atunci înseamnă că trebuie să te aperi și să-ți iei drepturile. Dar lupta aceasta va fi continuă, asiduă și în același timp cred că vei obosi. Deci mai bine taci, vezi în ansamblu ce vrei tu, caută cu totul altceva, pentru că aici ai un mare succes. Aici este ceva extraordinar de bun. Este ca și cum ți se cere răbdare, mergi către ceva care este prosper pentru tine. Planuri de viitor, posibil chiar o călătorie, 3-ul acela de bâte, asul, 10 de monede. Poate fi ceva de la o familie, poate fi ceva la care ai acumulat, este din munca ta. Fii foarte atent, atentă, ca nimeni să nu știe de acești 10 de monede. Absolut nimeni. Numai tu și Dumnezeu. Care ar fi El pentru tine? Regina de monede,
5 de spade. O decizie pe care dorești să o iei împreună cu partenerul tău. Nu este neapărat un partener, cavalerul acesta este poate cineva care poate te gândești că va fi partenerul tău, dar pentru unii dintre voi posibil să fie ceva care îți va aduce liniște, pace, curaj, cineva devotat. 5-ul acesta de spade și a apărut și acolo, 5 de bâte, îndrăgostiții, decizia pe care tu trebuie să o iei și să-ți aperi drepturile. Vedeți, e acea oboseală pe care o veți avea în momentul în care veți lupta în continuu pentru voi. Atmosferă de bucurie în familie, poate că există o petrecere, o sărbătoare, poate că cineva din familie sărbătorește ceva, dar în același timp am senzația că cineva stă cu ochii pe ceea ce aveți voi, dacă vor ști. Ce este acest 10 de monede aici? Un nou început pentru tine. Poate că ai planuri noi, cu 3 de cupe, bunăstare și Marea Preoteasă. Ia uitați ce aveți aici, soarele. Deci din start îți spune că fie se fac niște schimbări la locul de muncă, fie la ceea ce faci tu, dar dacă eventual vrei să-ți schimbi jobul, serviciul, fă-o. Iar aici să știi că parcă ai o energie ascunsă din străstrămoși, ceva care te ajută. Aici aveți soarele, este energia tatălui, și 8 de bâte. Regina de cupe poate fi energia voastră, pentru că sunteți o zodie de apă. 6 de monede, ceva la care veți primi. Dai și primești. Atunci când dai, e normal să primești de la univers ceva. Dar dai din suflet pentru cineva. Poate chiar faceți o donație cuiva care nu are de mâncare sau ceva de genul acesta. Sau pur și simplu unui cerșetor. O mâncare caldă și un ban. Acel dar vi se întoarce. Sau poate ați făcut lucrul acesta cândva și acum vi se întoarce, pentru că acum este momentul. Iar soarele și 8 de bâte poate fi o călătorie, poate fi un succes extraordinar. De aceea se întâmplă să fie cineva din comunitate, colegi sau genul acesta, fie din jurul vostru, din cauza invidiei încearcă să vă oprească. Și veți auzi diferite bârfe. Lăsați-le la o parte pentru că voi aveți planuri mari pentru voi. Iar tu ar trebui să acționezi în felul în care te sfătuiește această mare preoteasă. Pentru tine, marea preoteasă, primul membru de familie ar fi mama. Deci, dacă vrei să stai de vorbă cu cineva, va fi mama. Dacă nu mai este în viață, atunci înseamnă că va fi cineva care ai încredere și ține locul de mamă. Dar cu siguranță îți va spune, îți va da niște sfaturi foarte bune, pentru că este o iubire necondiționată. Iar aici îți spune să nu te mai lupți cu morile de vânt, trebuie doar să iei o decizie și să încerci. Iar dacă tu ai încredere că cineva te va propulsa sau îți va da ceva mai mult la locul de muncă, întotdeauna să vă uitați la această maimuțică pe care o aveți aici. Pentru că se schimbă. Exact când nu te aștepți, este cu totul altceva. Voi trebuie să fiți clari în mintea voastră, să gândiți la rece ce ați putea voi să faceți pentru voi. Nimeni altcineva.
Aici este un mare succes pentru voi și mai ales cu soarele și 8 de bâte, poate unii dintre voi sunteți studenți și veți avea un mare succes în educație. Și bineînțeles că atunci când ai succes, cineva va încerca să te tragă în jos. Puterea, trebuie să ai putere să treci cu numărul 11. Justiția, aici va trebui să iei o decizie obiectivă, exact cum v-am spus, pentru că aveți îndrăgostiții, nu emoțional. Pentru că numai atunci vei câștiga. Va trebui să vezi lucrurile în favoarea ta. Iar aici avem 5 de săbii și eremitul, împăratul, prințesa de iarnă și 3 de toamnă. Vedeți? Sunt cam toate ceea ce am fost aici. Deci nu vă așteptați de la un șef că o să vă ofere mai mult. Dezamăgirea este mare. Voi trebuie să aveți încredere în voi și să faceți voi planurile voastre. Nu vă încredeți în altcineva. Simt că este o schimbare frumoasă, extraordinar de frumoasă. Nu vă bazați pe noroc, vă bazați pe voi și pe intuiția voastră. Lăsați intuiția voastră să atragă ce este mai bun. Mergem mai departe. Ascendent, lună, soare în Scorpion. Ce avem aici pentru voi? Care este energia voastră? Ce ar trebui să știți pe teme de finanțe, relație, carieră? Ce avem aici pentru voi? Cavalerul de monede. Regele de monede. Luna. Din start îți spun să-ți controlezi dorințele pentru că ai de-a face cu luna. Aici este imaginea ta în fața celorlalți. 8 de monede, o poziție înaltă, posibil chiar ceva la care nu te-ai așteptat. 8 de cupe. Aici sunt niște probleme pe care le-ai avut și vom vedea acum. Iar aici regele de cupe. Aici este devotamentul tău față de ceva. Pentru unii poate fi religios, pentru alții poate fi ceva creativ, ceva la care încearcă să treacă prin dificultăți, numai prin a fi blând și politicos, și aceea sunteți voi și este energia voastră. Ce avem aici? Succes! 4 de bâte, asul de monede, 6 de monede. Ce am spus un pic mai înainte, unii chiar vă schimbați mașina sau poate chiar vă cumpărați mașină sau încercați să faceți ceva. Dar cu siguranță aici este ceva extraordinar de frumos. Cu siguranță veți cheltui bani online pentru că aveți 4 de bâte. Aici este o mărire de salariu, ceva, o creștere a veniturilor, de fapt. Poate unii dintre voi creșterile venitului vin prin online. Să vedem ce este acest 8 de cupe. Ce vrea să ne spună acest 8 de cupe? Regele de cupe, care este energia voastră, și 8 de bâte, vești bune. Deci e un fel de a trece peste niște dificultăți, se termină acele dificultăți în momentul în care apar vești bune. Iar pentru unii dintre voi să vedem ce vești bune aveți. 8 de bâte și 6 de spade. Spadele au de-a face cu niște probleme legale.
tranziție de vindecare, probleme legale, 2 de bâte, cavalerul de monede, poate chiar este o proprietate sau un pământ, un imobil. Eremitul, de pe urma cuiva care a plecat. Și avem din nou cavalerul de monede, ceva la care ați așteptat poate de mult timp. Cavalerul de monede, 2 de cupe, o relație frumoasă, cei care doriți să faceți poate o afacere, să știți că este timpul acum să o faceți. Sau poate câștigați dintr-o afacere pe care o aveți împreună cu altcineva. Pentru unii dintre voi poate fi chiar partenera voastră de viață, dar pentru unii poate fi de fapt un partener de afaceri. 4 de cupe, împărăteasa. Deci încă o dată controlați-vă dorințele, pentru că din dorințele voastre voi atrageți de fapt lucruri bune, rezultate bune. În momentul în care te concentrezi pe ceva bun. 4 acela de cupe cu regele de monede este o dezamăgire sau poate o nemulțumire că nu ați câștigat bani atât cât trebuia. În momentul în care ești mulțumit și încerci să mergi mai departe, atunci împărăteasa Venus îți dă. Și e posibil pentru unii dintre voi să câștigați bani prin parfumuri. De ce? Pentru că împărăteasa este, sau mirosuri, pentru că împărăteasa este Venus și luna este apa. Sau o combinație a celor două vă aduce de fapt beneficii financiare. Ceva ce ține de lichid, poate, dar și de ceva frumos. Fii blând și politicos. Asta îți spune împărăteasa. 8 de monede, 2 cărți și aici avem 5 de cupe și judecata. Ceva care se așează pentru tine ca și cum se întoarce înapoi. Deci revine ceva, fie că ești la locul de muncă, fie în experiența ta, studiile tale. Nu trebuie neapărat să ai o diplomă în momentul în care tu ai o experiență foarte bună. Și atunci vorbesc de la sine ceea ce faci, adică experiența de viață. Șapte de săbii, pajul de săbii. Cineva vrea să-ți fure, de fapt, poziția pe care o ai. Deci, vei auzi, aveți un paj de spade, cineva care efectiv nu face altceva decât să bârfească, să vorbească, să spioneze terenul. Carul este o victorie din partea voastră dacă nu discutați cu nimeni absolut nimic. Iar 7 acesta de spade, să vedem ce vrea să ne mai spună, 5 de monede. Sunt niște cheltuieli. Mare atenție la cheltuielile pe care le faceți. Sau mare atenție ce plăți faceți online pentru a nu pierde bani. Cinci de spade și 3 de bâte. Planurile pe care tu ți le-ai făcut poate nu sunt exact așa cum tu ai vrut să le faci, dar cu siguranță să știi că tot ce compensezi aici este cu ceva la care ai pierdut poate în trecut, 7 de spade și 5 de monede, nu neapărat să fie acum. Dar dacă eventual se schimbă ceva online, fii foarte atent la niște tranzacții pe care le faci. Iar aici, cu siguranță, mai ales cu carul, vă învingeți dușmanii și vă reluați înapoi puterea. Aici voi descoperiți ceva, o înșelătorie, ceva voi veți descoperi și o veți scoate la iveală. Câștigați aici.
Foarte frumoasă etalarea. Trebuie să fiți foarte activi, iar aici, dacă aveți o slujbă guvernamentală, să știți că veți înainta. Descoperiți ceva care trageți la răspundere. Vedeți, aveți judecata, aveți asul de cupe și aveți și cartea săgetătorului, care de fapt este Arhanghelul Mihail. Și mai ales dacă ține în special ceva de copii. Foarte activi și veți aduce aceste lucruri, le veți scoate la iveală. Să vedem care este energia voastră. Care este energia voastră? Asul de iarnă. O să-ți vină o idee extraordinar de bună pe care ar trebui să o păstrezi pentru tine și să nu o dai la alții. Iar aici prințul de vară. Poate unii dintre voi vă îndrăgostiți cu doiul acesta de cupe pe care îl aveți aici, dar este ceva care cere timp. Este o experiență emoțională, dar cere timp. Este ca și cum ai sufla în iaurt după niște experiențe pe care le-ați avut. Numai bine, la revedere, mergem mai departe. Bun venit la Ascendent, Lună, Soare în Pești. Să vedem ce avem aici pentru voi. Ce avem aici pentru voi? Ce avem pentru Pești? Finanțe, carieră, relații. Moartea, transformare, un secret, carul, 9 de bâte. Wow! Cred că ce așteptai de mult timp va veni acum în perioada asta. 10 de monede, eremitul, Hierofantul. Interesantă etalarea voastră și aveți și îndrăgostiții, 2 de monede, vă reveniți aici, trebuie să luați niște decizii importante. Pentru unii dintre voi parcă vă lipsește o relație, sunteți singuri, pentru că aveți eremitul, ați dorit să aveți o relație, dar relația respectivă trebuie să se bazeze pe responsabilitate și căsătorie, de fapt, pentru că aveți Hierofantul. În plus, Hierofantul posibil să vă aducă niște idei ideologice legate de orice spiritualitate, religie, care, de fapt, aceste învățături, de fapt, vă scoate din cadrul prietenilor, colegilor cu care sunteți. E o diferență între voi și de aceea sunteți mai mult singuri. Ce avem aici cu moartea? Regele de monede. Wow, se schimbă situația. Deci, posibil să reveniți la puterea voastră financiară. Carul, 10 de monede, câștigul pe care îl veți avea. Poate unii dintre voi faceți foarte multe drumuri scurte, munciți în felul acesta pentru a scoate ceva mai mult. Am senzația că aveți de-a face și cu niște comisioane, poate câștigați din comisioane. 9 de bâte, cavalerul de cupe. Sunt niște obstacole. Wow, diavolul. Turnul. Turnul are de-a face cu imobile.
Vedeți, aici vă spune să fiți voi și să încercați să nu ademeniți oamenii, dacă eventual aveți de-a face cu vânzarea imobiliilor, să nu-i ademeniți cu un fals, o minciună, pentru că aici pierdeți reputația de fapt. Aveți de 2 ori 10 de monede. Cu siguranță aveți un succes financiar foarte bun. Un nou capitol în viața voastră. Pajul de săbii, multe informații pe care le aveți. 7 de săbii. Nu-i duceți în eroare. Dacă eventual aveți acest lucru, nu-i duceți. Dar am senzația că aveți de-a face cu ceva stil afacere sau vindeți ceva care are o valoare mare. Pentru unii dintre voi, cartea lumii este reprezentată de Saturn. Saturn are de-a face cu fierul. Sau industria pietrelor semiprețioase din pământ, din adâncul pământului. Spun pământ pentru că aici nu mi-arată ceva legat de apă și pentru că avem și turnul care ne leagă de Marte, pământ, imobiliare. Deci, mare atenție ce se întâmplă aici, pentru că nu vrei să-ți strici reputația. Hierofantul 2 de cupe. Posibil să fie cineva în viața voastră care de fapt ar trebui să fiți împreună. Și acest rege de monede, dacă e acolo, înseamnă că ar trebui să vă bazați pe el. Împărăteasa. Fii bun, ai răbdare. 7 de spade. 7 de cupe și îndrăgostiții. Vedeți încă o dată îndrăgostiții. E ca și cum ați lua altă decizie, acum spui una după care iei altă decizie. 7 de cupe și 7 de spade este ceva la care vrei să ieși din ceva și vei minți. Poate fi ceva care este inocent, dar de fapt se va afla. Deci, mare atenție! Îndrăgostiții, 10 de cupe și magicianul. 10 de bâte. Se termină ceva greu. Preferă să spui adevărul, preferă să încerci să închei o situație concret la subiect sau mai bine nu vorbești. Pentru că nu trebuie să se întoarcă împotriva ta. Iar aici, dacă nu ai de face cu cineva și Hierofantul poartă, de fapt, insigna ANAF-ului sau a taxelor guvernamentale, fii foarte atent. 10 de cupe este o petrecere, este reuniune cu familie, echilibru pe care ar trebui să ți-l faci, economic, Marea Preoteasă, ține în secret multe lucruri care nu ar trebui să le arăți în afară. Știți cum este? Banii, în primul rând, aici sunt de 2 ori 10 de monede. În momentul în care faceți bani, se văd banii respectivi. Deci, mare atenție. Și aici se potrivește o zicală pe care ne-o spuneau bunicii, că tusea, banii și dragostea nu pot fi ascunse. Deci, fiți atenți la ce se întâmplă aici pentru voi, pentru a ști ce trebuie să faceți. Pentru că turnul acela este cu diavolul este o surpriză neplăcută. Și nu vrei așa ceva. Prințul de iarnă. Ce-ți spune de fapt? Îți spune să ai atenția către ceva la care tu trebuie să faci.
Aici sunt niște schimbări neașteptate, cum este turnul. Dar ce vrea să-ți spună de fapt? Îți găsești problema și poți să iei decizia bună de a face orice. Luna. Va trebui să înțelegeți adevărul situației în care sunteți, lăsați la o parte frica, ai o putere intuitivă foarte bună și fii foarte atent la ceea ce îți dorești. Momentul în care înțelegi adevărul și vrei să faci ceva, va ieși de 2 ori împărăteasa. Este imposibil să nu aveți, de fapt, o bunăstare financiară bună. Acum îți spune că ți se eliberează drumul. De ce? Pentru că este un fel de test. Știi care este adevărul, știi cum trebuie să acționezi, mergi înainte. Încearcă să te debarasezi de oricine are o energie negativă sau cineva care, de fapt, te-a oprit sau te-a făcut, de fapt, să-ți pierzi timpul degeaba. Aici trebuie să faci bani, afaceri, aveți de 2 ori 10 de monede. Voi trebuie să fiți cu cineva care are intenția de a scoate bani și nu a înșela prin a scoate bani. 6 de toamnă. Ceea ce faci tu bun se întoarce înapoi la tine. Deci dacă voi ați făcut ceva bun cândva, să știți că acum se întoarce la tine. Poate unii dintre voi vă plătiți o datorie. Poate unii dintre voi acum este momentul succesului pentru că ați fost ajutați de cineva și în momentul în care ați fost ajutați, banii respectivi acum s-a întors ceva dintr-o afacere poate sau din ceva din trecut care ați făcut și acum, chiar dacă tu ai câștigat banii aceia și știi că ai întârziat să plătești o datorie cuiva și mergi să dai banii respectivi și dai ceva în plus și mulțumești, acea mulțumire este extraordinar de mare. Mult noroc!